viață, Dumnezeu risipindu-se vrăjmașii și fugind de la fața lui, cel ce nu răs pe Paștile cele sfințite astăzi nouă s-a arătat, Paștile cele nouă și sfinte. Paștile cele de taină, Paștile cele prea cinstite, Paștile Hristos izbăvitorul, Paștile cele fără prihană, Paștile cele mari, Paștile credincioșilor, Paștile care au deschis nouă ușile raiului, Paștile cele credincioșii. Precum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului, veniți de la mormânt, femei binevestitoare, și ziceți Sionului, primește de la noi bunele vestiri de bucurie, arle învierii lui Hristos. Veselește-te, saltă și te bucură, Ierusalime, pe Împăratul Hristos văzându-l ca pe un mire ieșind din mormânt. Așa pierd păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar dreptii se veselesc. Mironosițele femei foarte de dimineață stând înaintea mormântului Dătătorului de viață, aflata înger pe piatră șezând și acela grăind către dânsele, așa ziceam, ce căutați pe cel viu prin întregii morți, ce plângeți pe cel nestricăcios ca și cum ar fi în nestricăciune. Merg învestiți ucenicilor lui. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim într-un iam. Paștile cele frumoase, Paștile Domnului, Paștile, Paștile cele prea cinstite, nouă ne-a răsărit, Paștile. Prealtul să ne îmbrățișăm.
izbăvire de întristare, că astăzi din mormă ca dintr-o cămară străluci Hristos, pe femei de bucurie le-a umplut zicând, vestind.